locului silvic Oțelul Roșu. Ne aflăm la pepiniera Bratonea, situată pe malul stâng tehnic al Bistrei Mărului, la o altitudine de 450 de metri. În cadrul pepinierei producem undeva la 340.000 de puieți, din care în anul acesta am folosit 152.000, folosim 152.000 de puieți. În special este această pepiniere este pentru producerea de puieți de rășinoase. Unde e plantat? Plantațiile se fac în cadrul clasei de regenerare, care se stabilește printr-un program anual. Clasa de regenerare însemnând poieni, goluri, tăieri definitive sau tăieri rase. Zis, ne aflăm pe teritoriul ocului silvic Oțelul Roșu, care administrează 29.566 de hectare păduri ale statului și 924 de hectare cu prestări servicii și administrare silvică pe bază de contracte cu Primăria Obrejea, Primăria Oțelul și persoane fizice din teritoriul ocolului. Aici ne aflăm în localitatea Poiana Mărului, în UP6, Obârșia Bistrei Mărului, în parcela 116A, cu 0,33 hectare, pe care o plantăm cu 3300 de puieți, 3000 de brad, 3000 de molid, 100 de brad, 100 de paltin și 100 de frasin. Am introdus și bradul, frasinul și paltinul pentru a-i da o valoare aparte, fiind în teritoriul unei stațiuni turistice. Sperăm ca pe viitor această pădure să fie o pădure de agrement, de recreere și de să aducă un aer curat stațiunii.